Am trecut ca mamă prin momente groaznice. Întâmplarea face că tot la Polizu a fost născut și l-am născut și eu pe fiul meu, prematur, un copil de 815 grame. Adi ar fi avut nevoie de un control optic chiar la momentul nașterii, însă fiindcă a fost prea mic, șeful de secție de acolo a spus că nu-l controlați pe acesta, că este prea mic. Și am făcut acest control abia după 3 săptămâni, când eram aproape înainte de orbire. Am și o fundație unde avem două policlinici sociale. Cu drag mă voi uita despre ce e vorba și voi ajuta să se dezvolte. Nici nu este exclus ca fundația și mea cu fundația voastră să facă acest lucru împreună. Dar în momentul acesta, nefiind clar pe ce vă bazați, eu mă retrag. Mulțumim frumos! Nu mă văd acționar într-o societate de genul respectiv sub formă de acționariat. Fundația mea o să vă pună la dispoziție pentru anul ăsta 100.000 de euro și dacă suntem mulțumiți cu ce se întâmplă în continuare și următorii 2 ani, vom mai adăuga cât 100.000 de euro pe an, ceea ce înseamnă că cei 300.000 sunt acoperiți cu tot. Mulțumim mult de tot pentru susținere!